Bună ziua frumoși mie gemeni, bine ne revedem dragii mei. Astăzi este rândul vostru să facem etalarea de iubire pentru luna mai. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Ca de obicei, în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre categoriile de gemeni. Dacă aveți o relație, dacă sunteți burlaci sau separați, este o altă secțiune. Dar în comun, nu uitați, rămâneți aici deocamdată, pentru că în comun avem 3 cărți oracol, 3 mesaje pe care le vom scoate și vor fi valabile pentru ambele categorii. Ok, hai să vedem. Gemenii mei frumoși. Care sunt principalele mesaje importante care trebuie să le auziți de pe acest canal în legătură cu iubirea pentru luna mai 2024? Să vedem, începem. Coerență, cred că am mai văzut la voi aspectul ăsta de coerență, dacă nu mă înșel. Flexibilitate, următorul mesaj. Și relaxare. Dragii mei, sunteți chemați în luna mai, din punct de vedere emoțional sau amoros, dacă vreți, sunteți chemați să vine să spun, aici avem nu te îngrijora, da? E ca și cum încercați, da, mă iau de acest ultim mesaj, încercați să nu vă mai îngrijorați atât de mult sau să vă mai bateți capul atât de mult cu problema în sine, pe parte de iubire să rămână foarte clar, da? Ci pur și simplu să încercați să fiți cât mai coerenți posibil. Poate aveți nevoie și voi să flexibilizați ceva la voi în legătură cu partea asta emoțională. Că dacă sunteți singuri, poate că sunteți foarte, nu știu, prăpăstioși, să zic așa, tot timpul vă îngrijorați, eu nu o să găsesc pe nimeni niciodată, în cazul în care vă doriți, bineînțeles, o relație. Dacă nu îți dorești o relație, e ca și cum îți spui ție că niciodată nu o să găsesc o persoană care să mă accepte așa cum sunt, pentru că nu vreau să fiu stabil într-o relație. Chestii de genul ăsta. Aveți nevoie să flexibilizați anumite. Dacă ești într-o relație, e posibil să ai o problemă cu partenerul de viață în care tot timpul vă bateți pe același lucru, da? Între ghilimele vă bateți, vă contraziceți, vă certați pe aceleași lucruri și poate și tu ai nevoie să lași ceva, nu știu, vine să spun las-o mai moale. De ce spun las-o mai moale? Pentru că aici avem mesajul relaxează-te sau relaxați-vă, da? Dați-vă voie un timp să fie un pic atmosfera relaxantă și apoi, da, să puteți fi coerenți la ce s-a întâmplat în ultima perioadă din punct de vedere emoțional, ca să puteți să incorporați, îmi vine să spun, da, să integrați flexibilitatea pe partea asta emoțională. Hai să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem care este dinamica din punct de vedere al tarotului, ce vrea să ne spună pentru voi, cei care aveți o relație, gemenii care au o relație, luna mai 2024. Ok. Luna. Lumea și sponsuratul, 3 arcane majore. Aici e o lună importantă, aș spune, pentru gemenii care au o relație, pentru că este momentul să conștientizeze, da? E foarte clar mesajul pentru voi. E momentul să conștientizați că toată perioada asta obscură prin care ați trecut cu relația voastră, cu partenerul de viață, toată perioada asta în care poate a fost incertă, v-ați simțit nesigur pe voi, nesigur pe relație, trebuie să se închidă. E ca și cum eliberați-vă odată, da? Eliberare, în 2 cărți, eliberați-vă de frici, de incertitudini, de mintea inconștientă. Mintea inconștientă, luna, reprezintă inconștientul nostru. Lumea noastră interioară inconștientă e posibil să ne fi posedat, dacă vreți, într-un fel sau altul, da? Și în ultima perioadă să fi trăit lucruri intense din punct de vedere emoțional în legătură cu partenerul de viață, cu relația noastră. Și aici este ca și cum tot ceea ce până acum te-a dus în
sau te-a menținut în frici și în incertitudini, nu a fost decât fricile tale, au fost doar fricile tale inconștiente sau interioare acolo profund îngropate și nu-ți folosesc la nimic. E ca și cum ajunge, dă drumul, eliberează toată acea, nu știu dacă neapărat frică, pentru că eu pe lângă frică simt și foarte multă confuzie aici. Mulți ați fost confuzi, n-ați știu ce să faceți în legătură cu partenerul de viață, poate alții dintre voi poate că ați reprimat foarte multe lucruri și aici ca și cum se spune ajunge, nu mai reprima, dă drumul odată, termină odată cu toate astea, da? Renunță la frici, conștientizează lucrurile, pentru că până acum ai făcut lucrurile într-un mod inconștient sau pe automat, dacă vrei. Da. Deci despre asta e vorba aici, foarte, foarte interesantă combinație. 5 de spade, regina de monede și 9 de băte. Aici ca și cum te-ai luptat pentru a-ți menține statutul. Pentru unii dintre voi e vorba despre lupta cu mine însumi, pentru că dacă eu eram aici plin de frici, am luptat cu mine însumi să-mi demonstrez mie că eu sunt mama răniților, că eu sunt cea sau cel care sunt cel care oferă foarte multe relații și celălalt nu, pentru că aici există ca și cum câteodată n-am încredere. Câteodată n-am avut încredere că eu sunt persoana asta generoasă, dar câteodată luptam să-mi demonstrez mie că sunt. A fost o luptă continuă, n-aș spune că e o luptă, că a fost o luptă între parteneri. Pentru unii dintre voi poate da, au fost și discuții de genul ăsta, de genul nu o să poți cred în tine niciodată, tu nu vrei să faci nicio schimbare niciodată, da? Pentru că aici spânzuratul vine cu ideea de schimbare, da? Ideea de schimbare a percepției și ca și cum discuțiile între voi au fost pe planul ăsta. Nu cred că te vei schimba vreodată sau tu nu o să reușești niciodată să te schimbi, pentru că, și celălalt, bineînțeles, da, ori ai înghițit toate vorbele astea care ți-ai fi dorit să le spui și te afectează în momentul de față și aici ți se spune scoate-le afară, eliberează-le, scapă de ele că îți face rău, da? Ori le-ai spus celuilalt așa, comportamentul a fost unul destul de agresiv, încercând să-l faci pe celălalt să vadă că tu ești cel care ai făcut tot pentru relație și el nu că n-a făcut, dar nici nu va face vreodată. O judecată foarte, foarte atac la persoană, mie vine să spun, da, aici. Protecția ta a fost atacându-l pe celălalt în loc să conștientizez. De fapt, de aia spun că au fost niște acțiuni inconștiente. Ai trăit pe, nu știu, pe pilot automat, dacă vrei. Subconștientul tău a preluat controlul și tu e ca și cum nici măcar nu ți-ai dat seama. Și acum e momentul să-ți dai seama și să închizi odată acest tip de comportament, dacă vrei. Da? Aici nu vorbim de a rupe relația. Nu. 4 de monede, da, te costă foarte mult să dai drumul. Rege de bâte, ai de a face cu o zodie de foc și 10 de bâte. Unii dintre voi aveți de a face cu aici avem pajul de monede, cu un berbec, leu sau săgetător și aici avem și pești pentru alții dintre voi. Care e ideea la finalul etalării aici? 4 de monede, nu ești încă sigur dacă e cea mai bună variantă pentru tine să renunți la acest tip de comportamente, ca și cum îți dă putere sau îți dă încredere în tine. Acest tip de comportament pe atac sau, pe protecție maximă și pe neîncredere îți dă ție putere. Tu e ca și cum tu te alimentezi pe tine atacându-l pe celălalt. Celălalt fiind aici acest rege de bâte care nici nu-l lași,
dar nici, e ca și cum, da, ca și cum, nici nu divorțezi, ca să mă înțelegi ce vreau să zic, nici nu divorțezi, dar nici nu-l lași în pace. Taca, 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 taca toată ziua, da? Mama răniților aici, în această variantă, se protejează și ca ea să se protejeze are nevoie să îl toace pe celălalt. Ăsta e cuvântul. Să-l toace pe celălalt. Nu pot zic altceva. Îmi pare rău, dragii mei. Da? Deci, nici nu-l lași, dar nici nu-l lași. Ca să mă înțelegi. Și asta se face relația voastră se face din ce în ce mai apăsătoare. Energia dintre voi este din ce în ce mai stresantă. Cealaltă persoană gândește, da? Pentru că aici le avem în fața acestor bâte. Cealaltă persoană crede sau percepe așa, fiecare simte cum simte. Dacă tu simți putere în momentul în care toată ziua, bună ziua, stai cu gura pe el și îi zici că tu nu faci niciodată nimic, bla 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 bla, celălalt zice am făcut prea multe sau fac prea multe și tu nu vezi nimic. Da? Atenție, aici e foarte, foarte interesant, nu știu pentru cine e etalarea asta, dar aici vorbim despre faptul că amândoi aveți nevoie să conștientizați o dată pentru totdeauna că trebuie să terminați cu prostiile, pentru că sunteți persoane adulte. Ia uite aici ce avem. Un rege de bâte și o regină de monede care au crescut. Oameni buni, sunteți 40 de ani pe puțin, aș spune eu, în jur de 40 de ani pe puțin, pentru foarte mulți dintre voi. Așadar, aici ni se spune să scăpați, să faceți pe dracu în patru, vine să spun, să scăpați de toate prostiile astea inconștiente pe care le aveți, de toate fricile. Poate aici vorbim pentru unii dintre voi de gelozie, posesivitate, control, aveți nevoie să-l controlați pe celălalt, că ți se pare, e o iluzie, să nu uiți, ți se pare ție că dacă nu gelozești partenerul, e ca și cum nu-i arăți că îl iubești. Nu, că aici îl toci mărunt și ăsta s-a săturat, ia uite-l, săracul, e plin de bâte. Da? Bine, ăsta, mă refer așa, persoana asta, nu neapărat să fie bărbat, poate să fie invers. Bărbatul să te toace pe tine toată ziua, bună ziua, să te gelozească, da? Și aici este momentul să vă treziți. E momentul să eliberați, să puneți punct 10 de bâte, o carte de final, să se termine dată stresul. Nu se va termina stresul până când voi doi nu conștientizați aici că ajunge cu aceeași poveste de cine știe cât timp, unde probabil nimic nu se face și nimic nu se spune într-un mod coerent, unde nu există flexibilitate. Aici avem un patru de monede, da? Ne arată foarte bine, și unde nu există niciun fel de relaxare. Deci voi aveți o perioadă, veniți dintr-o perioadă foarte stresantă, în care toată ziua, bună ziua, vă bateți capul cu vai de mine relația mea, vai de mine partenerul meu, nu face nimic, nu știu, n-aș spune că sunteți ca niște copii, nu, aici comportamentul nu e infantil, comportamentul este inconștient, pentru că fricile v-au posedat, cum am zis mai devreme, da? Fricile sau, nu știu, anxietățile, pentru că aici sunt multe cărți cu o energie de genul ăsta. E momentul să dați drumul, dragii mei, și să fiți coerenți unde vreți să ajungeți de fapt. Pentru că finalul acestei talări este 10 de uite. Nu ne arată un final fericit, ne arată un final eliberator, pentru că se termină doar dacă conștientizăm că o ducem de prea mult timp așa. Dacă nu conștientizăm, finalul este unul stresant, o să terminați luna fără energie, da? O să rămâneți sleiți de puteri, de atâtea lupte și de atâtea... Nici nu te las, dar nici nu te las, cum am zis mai devreme. Da, îmi pare rău, dragii mei, aici există foarte mult potențial, wow, foarte mult potențial să reconstruiți, dar pajul de monede este practicant în fiecare zi, face cât un pas ca să atingă din nou acest 10 de cupe. Dacă nu se conștientizează că trebuie muncită încet, schimbând atitudinea, da? Fiind coerenți, băi, dacă facem, hai să facem, dacă vrem să fim împreună și nu, pentru că aici se vede,
nu te las și nici nu te las, cum am zis mai devreme. Dacă sunteți siguri că nu vreți să terminați relația asta, puneți-vă și conștientizați ca să puteți încet să construiți din nou această relație. Se poate, dar e momentul să începeți să practicați, să nu mai luptați unul împotriva celuilalt. Da? Auci! Dragii mei gemeni, cam de mult văd o chestie de genul ăsta la voi. Da, eu nu pot să mai zic altceva. Fiecare are liberul arbitru, știe cum vrea să trăiască. Nu mai am altceva de zis. Trecem la cei singuri, să vedem. Gemenii mei frumoși, voi cei singuri, care treaba cu iubirea în luna mai 2024. Oh, ce-a sărit la voi, atenție, a sărit, o să le mai amestec, dar vi le arăt și vouă, roata norocului și 7 de spade. Mare grijă cu cei care vreți să repetați un ciclu sau să repetați, nu știu, o situație în care veți fi păcăliți sau voi vă păcăliți încă o dată, pentru că roata norocului ne arată o repetitivitate. Așadar e posibil să cădeți în capcana unei iluzii și voi sau a unui mincinos cu care ați mai fost deja, sau invers, voi să cădeți în capcana, mă rog, voi să fiți ăia care mințiți din nou o persoană, poate fi și asta. 2 de monede la voi, steaua și 9 de cupe, da. Aici, pentru unii dintre voi aveți de ales între a vă împăca cu cineva și a continua să fiți burlaci, liberi, da. După cum am spus la început, am comentat sau am clarificat mesajele de oracol. Dacă n-ați văzut introducerea, mergeți înapoi și vedeți introducerea la cărțile oracol. În principiu la voi ce vedem este că ești cumva nevoit să iei o decizie în această lună mai, să vezi ce faci. Te arăți așa cum ești autentic de acum înainte, pentru că steaua este cartea viitorului. Hotărăște-te, te arăți autentic așa cum ești, cui îi place de tine o să-i placă și o să te ia, mă rog, te ia, te acceptă, mă refer, sau poate tu ar trebui să accepti. Pentru că aici e ca și cum e foarte personal pentru unii dintre voi, că până acum n-ați acceptat faptul că voi aveți nevoie de foarte multă libertate, că voi aveți nevoie de foarte multe, hai să spunem așa, aveți nevoie să simțiți cumva că trăiți într-un mod satisfăcător, pentru că 9 de cupe este cartea satisfacției personale. Nu știu dacă e o luptă, dar aici se dă o cântăreală, dacă vrei, da? Cântărește și vezi ce e mai bine pentru tine. Pentru că libertatea pare că este destul de importantă și aici tu ai nevoie să fii coerent, da? Cum am văzut în primul mesaj de coerență, tu ai nevoie de coerență și de flexibilitate ca să poți să te miști liber, dar trebuie să-ți spui ție adevărul. Steaua este și o carte a adevărului. Dacă noi nu suntem sinceri cu noi, nu putem să fim sinceri cu ceilalți. 8 de monede, 4 de spade și 9 de bâte. Da, e complicat probabil pentru tine, însă e ca și cum mai mi-ar de mie acum să stau să meditez, să stau să văd dacă vreau aia, dacă vreau aia la altă. E ca și cum nu mai mi-arde. Poate unii dintre voi sunteți la o vârstă înaintată și ca și cum nu mai îmi place, nu mai mi-ar de mie să stau să dau explicații că de ce sunt așa, că de ce vreau să fiu singur, că de ce vreau să fiu liber. Aici e ca și cum este arma mea de apărare, nu? Faptul că nu vreau să dau explicații. Când nu-mi convine ceva, mă retrag
Nu neapărat că mă izolez, dar mă retrag și prefer să stau singur. De-aia 8 de monede ca și cum aici e refuzat. Ca și cum nu vreau să mai muncesc eu, să mai fac un efort, pentru că cartea efortului, nu mai vreau să fac niciun efort, să mai dau explicații nimănui pentru comportamentul meu. Da, nu știu, poate este sau nu este este sau nu este o problemă de vârstă, aici mă refer, dar e vorba despre a nu mai vrea să mai dea explicații. Acum mai există o variantă, dar hai să scoatem toate cărțile. Avem 7 de monede, regina de monede și împărăteasa. Rege de boite la capătul cărților avem aici. Acum poate tu ești un cuceritor, regele de boite este bărbatul, masculul alfa, care atrage atenția foarte tare. Dacă ești femeia alfa, da? Deci aici ești foarte sigură pe tine ca persoană, da? Femeie, bărbat nu contează, tu știi că strălucești, știi că atragi foarte tare atenția, ești conștient de toate astea. Acum, faptul că tu nu mai vrei să dai niciun fel de explicație și preferi să te retragi, să-ți iei o pauză, pentru că asta e centrul etalării, pauză. Vreau să iau o pauză, să nu mai văd pe nimeni, probabil să mă gândesc doar la ce ar fi mai bine să fac. Aici există o variantă pentru unii dintre voi, dragii mei. Există 2 persoane în viața voastră în care poate pentru unii dintre voi preocuparea sau dubiile pe care le aveți sunt că trebuie să faceți o alegere. Unii dintre voi încercați să stați așa cu minții acasă și să meditați, pentru că ar exista posibilitatea la unii dintre voi să vreți să vă împăcați cu o persoană care, acum, poate fi fosta soție dacă sunteți bărbați, fostul soț sau fostul, nu știu, iubit cu care ați avut o relație de lungă durată. Există această balanță, da? Pui în balanță, cântărești dacă să te împaci cu fosta soție, de exemplu, sau să alegi. Împărăteasa joacă rolul amantei în tarot în anumite momente. Sau să rămâi cu amanta pentru că ar fi, din punctul tău de vedere, asta e varianta aia care am zis că o spun după ce pun ultimile cărți, ar fi persoana ideală pentru tine. Încă nu ești sigur, ești în cântărire. Acum, te văd așteptând, tu stai și aștepți probabil să vezi care dintre acestea 2 femei, persoane, că nu neapărat să fie doar femei, să vorbim doar despre bărbați, care dintre aceste 2 persoane, cu care dintre ele poți să ai mai multe satisfacții sau mai multe rezultate. Sunt foarte diferite între ele. Regina de monede e femeie de casă, are grijă de copii, este dedicată soțului, dedicată casei, copiilor, îngrijirii tuturor din jurul ei. Iar împărăteasa este peste toate reginele, da? Înglobează toate reginele. Împărăteasa este acea femeie, cum își doresc toți bărbații, nu? Aia femeie, mamă la copii, nu știu, cum era un proverbul ăla, că nu vine acum, curvă în pat, femeie în societate și așa mai departe. Da, asta le are pe toate. De ce ești în dubii? Nu știu, tu știi. Că ceva te consumă aici, în legătură cu persoana asta, cu împărăteasa asta. Ce te consumă în legătură cu împărăteasa asta? Faptul că nu-ți dă libertatea pe care tu o vrei, probabil, cum vorbeam la început.
Sau nu te vede pe tine la rang de împărat, ci te vede așa doar un flușturatic, ar putea să fie pentru alții. Asta te consumă, dar nici nu te văd dispus, după cum am zis, pentru că tu probabil conștientizezi că trebuie să faci anumite eforturi să scapi, nu știu, de frânele pe care le ai sau de reticențele pe care le ai vis-a-vis de o relație serioasă. Și aici e vorba despre asta, da? Nu știu, pentru unii dintre voi aveți de ales, dragii mei, să vă împăcați cu cineva, dar aveți două opțiuni. Mie vine să spun să puneți mâna, să stați o perioadă singuri, să meditați, să vă relaxați, ca să puteți să vedeți în cântăreala asta de care aveți nevoie ce e cel mai bine pentru voi. Nu pot să spun altceva. De aici este și vorba despre a te arăta cu adevărat cum ești și ce vrei, pentru că dacă tu ești un Don Juan, de exemplu, în cazul bărbaților, da? Sau că tu ești un aventurier, o aventurieră, ca femeie singură, și nu-ți place, domne, să te legi la cap într-o relație de lungă durată sau așa, nu-ți rămâne altceva de făcut decât să fii ce-mi în gușă și în căpușă. Trebuie să-i spun celuilalt, băi, eu asta sunt, nu pot să fiu altfel sau nu vreau să fiu altfel. Și atunci, pentru că, cum ziceam mai devreme, nu ai chef să dai explicații. Dacă n-ai chef să dai explicații, ce cântărești aici? Deci cântărești degeaba, că n-ai nicio șansă, doar să le ții pe amândouă în șah, da? Pe amândouă persoane, mă refer. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei. Dacă vreți etalări așa cât mai precise și mai realiste, astea sunt. Dacă nu vă place ce văd eu aici, nu e problema mea. Da? Deci cam asta e aici discuția. Depinde că nu e pentru toată lumea, nu o luați personal, dacă nu coincide cu ceea ce voi trăiți, n-aveți nicio treabă din ce zic eu, cu ce zic eu, dar aici ideea este asta. Pentru cei care nu vor cu adevărat să intre într-o relație, dar în același timp așteaptă să vadă, bă, care dintre persoanele astea două îmi dă mie de înțeles că eu pot să am rezultate benefice. Pentru că e și un fel de, n-aș spune interes, dar e un fel de, dacă tot am de cântărit, trebuie să cântăresc să văd. Dar cântăresc, dar de ce cântăresc dacă eu nu vreau să fiu, de fapt, să demonstrez? Pentru că aici trebuie să faci o muncă în care și tu să arăți că îți dorești ce își dorește și celălalt, nu? Nu pot să zic altceva. Sinceritatea nu trebuie să lipsească aici. E vorba de autenticitate. Arată-te așa cum ești, spune celuilalt, dacă te acceptă bine, dacă nu, asta e. Nu pot să zic altceva. Da, mă doare capul, nu mai zic nimic. Vă pup, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!